drăgălașilor, ce faceți? Sunteți pregătiți pentru o nouă poveste? Ei bine, astăzi o să încep prin a vă adresa o întrebare. De ce trebuie să doarmă copiii în seara de Crăciun? Eu sunt sigură că și voi vă întrebați lucrul acesta și pentru asta voi avea chiar eu răspunsul din cartea mea magică. Haideți să aflăm împreună. E adevărat că mulți copii vor să-l vadă pe Moș Crăciun așezând cadourile la poalele bradului împodobit în noaptea de Crăciun. Dar această noapte e magică, iar magia ei depinde de somnul profund al micuților. În inimile tuturor copiilor, în ajunul Crăciunului, e multă speranță și multă iubire. Împreună, ei visează că această speranță și această iubire îi dau moșului suficientă putere și magie încât pe toată durata nopții să aibă energie și forță pentru a face turul lumii și a distribui cadourile. Dar doar dacă toți copiii dorm, magia lui Moș Crăciun are putere. Dacă unii dintre ei doar se prefac că dorm, pentru că mulți au acest obicei, fiind atât de nerăbdători în așteptarea cadourilor, ei îl ajută totuși pe Moș Crăciun pentru că liniștea lor este și ea plină de magie. Pentru ei există o pudră specială, o pudră somnifer pe care moșul a primit-o de la vărul său, maestrul viselor. Pe aceasta o ține întotdeauna în vârful bastonului său magic, pentru a o avea la îndemână. E fină precum nisipul și foarte strălucitoare. Câteva fire de pudră sunt suficiente, deoarece, dacă moșul scapă puțin mai multă peste acoperișul caselor, unde stau micuții care se prefac, aceștia pot să doarmă câteva zile fără întrerupere. Cine se mai bucură apoi de cadourile de dimineață? Ei, ați aflat acum din ce cauză trebuie ca voi, copiii, să dormiți atunci când moșul trebuie să vă viziteze. Ajutați-l pe Moș Crăciun și oferiți-i magia de care are nevoie.